vei speria. Deja simt mirosul prăjindu-se. Dar, Soca, am prins unul! Hei! Uite, eu vreau să spun că dacă aș avea puteri ciudate, le-aș păstra pentru mine. Mă faci pe mine ciudată? Nu eu mă mândresc cu mușchii mei de fiecare dată când îmi văd imaginea în apă? Aia era stânga? Nu-ți place cum vâslesc? De ce nu ne-ai salvat tu prin stăpânirea apei? De când a murit mama, eu am făcut toată treaba în trip, în timp ce tu te jucai, dar soldatul! Oh, Catara? Numai eu spăl toate hainele! Ți-ai mirosit vreodată șosetele murdare? Îți spun eu! E nasol! Catara, liniștește-te! Nu! Gata, nu te mai ajut! De acum înainte te descurci singur! Unchiule, îți dai seama ce înseamnă asta? Că nu-mi voi mai termina jocul? Căutarea mea se apropie de sfârșit. Lumina aceea vine de la o sursă super puternică. Trebuie să fie el. Sau sunt doar luminile cerești? Am mai trecut noi prin asta, prinț Zuko. Nu vreau să te entuziasmezi pentru nimic. Te rog, ia loc. De ce nu servești o ceașcă de ceai de Yasomie? Nu-mi trebuie niciun ceai. Trebuie să-l prind pe Avatar. Timonier, către lumină. Ce e chestia aia? El e apa, bizonul zburător. Sigur, și ea e Catara, sora zburătoare. Atenție! N-ai nicio grijă, se ia cu apă.